Hei, bună, bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Azi o să pun într-un slime puțin verde, foarte mult verde. Deci haideți să nu mai alegem metrouri și să... Da, mi-am luat cu ceva să amestec, dar nu o să-mi trebuiască. Da, o să mai pun puțin. Da, este foarte, foarte, foarte bun. Deci îmi place extra mult această culoare. Îmi place mult. Da. Poate mi se văd doar picioarele și puțin de tot fața, dar uitați cum aici. Aceasta este culoarea. Poate în cameră se vede gri, dar el este alba verde. Poate în cameră se vede gri, dar el este verde. Și eu o să mai adaug puțin colorant. Încă n-am la ură. Te rog. Nu contează acum dacă am sau n-am. M-am tăiat și ustură. Bine, nu cred că m-am tăiat, dar ustură ceva, dar nu știu toți. Și nu vreau să-mi pătrez tricoul, maioul care l-am pe mine. Așa. Și o să punem și puțin gel. O să revin. Am luat și gel, uitați, e destul. O să pun puțin de bine, puțin cam mult. Acum o să pun la loc. Și au revenit din nou. Așa. Uitați ce e pe mâinile mele. Asta este îngrozitor de rău. Acum am făcut și feța asta, să le fac pe amândouă, pentru că asta vreau. Poate v-am zis în cameră să vede verde, dar el în realitate este gri, dar el în realitate este verde. Dacă vreau, mă făceam gri, dar m-am gândit să-l fac verde. De ce ne spui nouă? Noi nu avem niciun fel de putere. De ce? Ce au zis? Dacă se aud camere, dacă se aud voci pe fondal, este desenul. Mă uit la familia Thunder. Pun puțină pauză. Am revenit. Am fost la baie. Nu iese. O să-mi iau pastă de dinți.
dinți. Pasta de dinți o să pun puțin Parodontax. Puțin. Este... Da, pasta de dinți este dacă ai puțin sânge la gură, când te speli pe dinți. Dar nu mai curge, nu știu de ce, era plină.